atenție în lunare, nu are liniște. Șoferii mei în jură blochează traficul. Mă amuleau copre ochii odraselor să nu-i vadă. Cât timp a trăit, nici vecinii nu știau din ea numele. La serviciu lucra într-un birou fără soare, îngrozit de o rezervă pe care a cumpărat o singură. Firma nu avea bucă. La chioșcul de ziare, intră un bărbat cu un mar și de rezervoasă. E unul dintre acei oameni până la părinții l-au dat nume de adult din care nu poți improviza unele de adult. Când a făcut primii pași, bunica lui l-a strigat ca pe un muncitor cu spate lat. Nu a fost niciodată un copil mic, dar din privirea lui observ că e atent. Un copil mic cu unul mare. În scara blocului e murdar pe jos. De la ușă, de la parter până la ieșire sunt strop mare de sânge sau de vin. Poate cineva s-a bătorit aseară sau poate a murit. Acea dimineață pe bulevard se aud ambulanțe. Se întorc și partea cealaltă în pat, pe plângi că îl deranjează somnul. Iar după două zile în urmă, urmăream filmul spiritual când ai auzit sirena. Ai fost la fel de iritat, dar ai știut că iubita ta e înăuntru. Mare câți oameni au murit la 2 metri de tine în timp ce așteptai pe iubita să mă fost. Caruna. Cine te-a picat femeie, buzele în apuse în luptoare mare și ochii în lac de gheață de o cabană? Cine te-a picat femeie, sufletul în zâmbet și o vale adâncă în colțul gurii mici, amante, vitean, romantic, din demnite. Cine te-a picat femeie, gust de negre, semnă-nțuită în sală de metal, sfinte, interiere, ca vagoane de ori industriel? Cine te-a picat femeie, astre gene, cu sute de ori, băgați cu un mileu plăcuit, pe megafonul din compozitor, sursele tână de explozia unei mine în război? Cine te-a picat femeie, rivărnită cu zărei tale, sunt un balcon, între unul până la următoarea întrebeală? De ce nu te-a picat privindu-mă? De ce nu era poet să creeze un personaj îndrăgostit de mine? Nu știu, femeie, de ce, culoarea se duce în timp și într-un muzeu mobil cu atâtea tablouri, nu e nimeni să restaure zidea noastră. Cântec toamne. Astăzi, iubito, mi-aș dori să existe viateză pasivă pentru verbul la ploua. Dar strâng toamna în brațe, mai tare decât aș putea de să o fac în mâinile omului. Părul tău e mai aspru și nici frunze de stejar, eu nu mai sunt așa de verzi. Două prin por și toate tâmpele tale freamă, tălipite de obrazul meu sihastru, ca o floare soarelui cu țapul de septembrie. Și vrei să zbori spre țările calde, iubită, să mă lași să te aștepta în timp. Sonată romantismului meu. Sunt băbușat, iubită. Eu nu pot să privesc în sus spre tine. Mă uit numai în jos și văd imaginea ta în gălți și în pantof de lac, ai de unor trecători prin lume cu o copză. Te m-aș uita în ochii tăi, spinarea mea s-a rupt în două sau mai multe. Eu nu te aud, iubito, printre atâtea ciocârlii și ambulanțe și uneori cu un cânte cu fundea de vânt. Eu nu te simt și nu te sper, că și nu mai pot. Sunt prea bătrân și nici ca stare nu mai știu vârsta de câte ori te-am iubit. Sunt trist, iubito, că nu te-am văzut niciodată și nu știu cum se aud în dormitor decât genunchi răsnind. Sunt prea bătrân, iubito, și prea îndrăznic să-ți mai spun, iubito. Cerneală. Nu mai ești bună de cerneală, cu tot de scrip și tot din pielea mea dorind de manuscris. Numează sclovencință pe umeri și pe brațe, iar în portoanele șorului joc până în punct de suspensie.